Am plecat cu cortul. Bineînțeles, soția nici aici nu m-a lăsat în pace. Dar am mers mai departe, unde nici măcar semnal nu este. Am găsit locul perfect, am făcut un foc, dar mai este ceva. Și pentru diseară îmi fac un ceai bun. Dar nici asta nu-mi va da mari dureri de cap, că acest set disco e perfect pentru a face un ceai bun. Sau chiar un steak. Și niște apă de la pârâu. Apă de munte! Așa ceva nu bei acasă. Gata! Timpul să mă pun la somn. Home sweet home. Confortul ăsta nu l-aș da pentru nimic în lume. Am dormit mai bine ca acasă. Genial! Mă relaxez și mă bucur de peisajul ăsta de poveste. Iar nevestei îi spun că montarea cortului a durat o veșnicie. Oricum nu o să știe. No, hai, înapoi în civilizație. Partea asta, pe vremuri, dura câteva ore bune. Acum, sincer, într-un minut e gata. Și bum, gata! Așa îmi place mie să campez. 19 apeluri pierdute. Și tot atâtea belele mă așteaptă acasă de la nevastă. Cum spui? Ajungeți numai târziu acasă. Nu mă opresc. Nu, vin și eu direct acasă, da. Cum să nu mă opresc? Ăsta e locul perfect pentru un pui de somn de după masă. Îl deschid într-un minut și îl închid într-un minut. Chiar și doar pentru asta am meritat să cumpăr cortul ăsta iCamper. O invenție genială. Data viitoare poate îi aduc și pe ai mei, să vadă și ei ce e adevăratul lux. Așa că urmărește-mă.